nicio problemă. Este. O să mare. La mulți ani, sănătate. O să mare, la mulți ani, doamnă. Câte bune? Trei sarmale. Și în acest an, oamenii au așteptat nerăbdător salmalele oferite de municipalitate, pentru că, spun ei, sunt mai bune decât cele făcute acasă. Cum e, doamnă? Cum sunt? Foarte bune. Tuica e tuica noastră de Pitești. Bună. Să te înveselești. Sunt niște sarmale delicioase, bineînțeles că a venit aici să ne întâlnim cu piteștenii și să ne simțim foarte bine. Domnule primar, de câți ani există această tradiție care a doua zi de Crăciun să oferi sarmale pitești? Iată, pe nesimțit sunt al 16-lea an. Și faptul că în fiecare an am continuat dovedește că e binevenită și iată, poate că am deja s-a transformat într-o tradiție. Printre poftișoși s-au numărat și politicieni. Cum sunt sarmalele de aici de la primărie? Foarte bune, fiindcă au mult suflet de pitești, din sufletul Piteștiului și al domnului primar Fendiu. În comparație cu cele de acasă? Sunt cel puțin la fel de bune.